Au apărut săptămâna aceasta modificări legislative semnificative pe piața pensiilor private. Sunt aspecte ce vizează plata pensiilor private, restricții suplimentare asupra investițiilor, reducerea recomisioanelor percepute, creșteri semnificative ale amenzilor și altele. Eu sunt George Moț și astăzi o să vedem împreună ce modificări au fost aduse plății pensiilor private. În ceea ce privește plata pensiilor, recunosc, sunt puțin subiectiv, pentru că modificările se numără printre propunerile pe care le-am făcut și eu înainte de a pleca din ASF. Și aceste propuneri care au ajuns să fie reflectate în modificările aduse de ordonanța publicată acum 2 zile se referă la cazurile de plată pentru invaliditate și deces. Începem cu plata pentru cazul de invaliditate. Până la publicarea ordonanței puteau să solicite pensia privată pentru caz de invaliditate doar cei care erau încadrați în gradul 1 și 2 și care aveau decizie de nerevizuibil. Începând cu 15 decembrie, s-a modificat această prevedere care a fost eliminată și care a fost înlocuită cu prevederile articolului 68 din legea 263 pe 2010. De aici se înțelege că, indiferent de grad sau caracter revizuibil-nerevizuibil, poți cere plata pensiei private pentru caz de invaliditate. În ceea ce privește cazul de deces, până acum, moștenitorilor care erau participanți la un fond de pensii pilon 2, la solicitarea plății activului, le era transferat activul decedatului în contul propriu de pensii private și nu puteau retrage banii. Dar, din 15 decembrie există opțiunea de a alege fie dacă vrei să ți se transfere activul, fie dacă vrei să primești banii. Deci, dacă dorești să retragi banii, acum poți face asta indiferent dacă ești participant sau nu. Dacă sunteți într-una din aceste situații, nu vă grăbiți totuși. Normele de aplicare încă nu au fost publicate nici măcar în dezbatere publică, iar ordonanța prevede faptul că ASF are la dispoziție 12 luni pentru a emite normele de aplicare. Totuși, am trimis la data filmării acestui video o adresă către ASF în care i-am întrebat dacă la momentul actual se pot depune cereri de plată pentru aceste cazuri pe noua legislație și care sunt procedurile de urmat și actele necesare. Iar dacă nu pot fi depuse momentan astfel de solicitări, care este momentul preconizat la care pot fi depuse cererile pe noua legislație? Așa că abonează-te la canal pentru a afla răspunsul și nu uita să dai share și like la video dacă ți-au fost utile informațiile. În zilele următoare o să vin cu noi clipuri privind și celelalte modificări aduse legislației despre care am vorbit la începutul acestui video, dar și cu răspunsul ASF la detaliile privind plata pensiei private pentru cazurile de deces și invaliditate. Până atunci, bucură-te de luna cadourilor și o zi plăcută să ai!